Altă acțiune am la un băiat care a făcut 30 de kill-uri într-un meci de PUBG Mobile. Hai să dăm drumul să vedem cum face kill-urile. Dați un like și abonați-vă dacă mai vreți. Hai să vedem, i-am dat like și subscribe. Să vedem, să vedem tare. Văd că a găsit ca și Thompson. Sunt doi playeri aici, văd. Un kill. Pun pauză și sunt scriți la momentul ăsta cu câte kill-uri pleacă de aici. Trebuie să scrieți, vă las 5 secunde. 1, 2, 3, 4, 5. Dacă a scris câte kill-uri, eu cred că pleacă de aici cu 6 kill-uri. Nu știu, așa cred eu. Să dăm drumul. Două. The finish, bravo. Văd deja 3 kill-uri. Patru, mă, vezi că nu pleacă de aici cu 6. Pleacă cu 10, dar nu știu. Sunt doi în casa asta. Moară. Și mai vine unul pe el. Da, mă. Și m-a plecat. Am plecat acasă, băieți. Are 7 kill-uri. Hai să vedem. Nouă kill-uri deja. Cam așa, să vedem, are AK-47, un AK și Thompson și trebuie să mai are, până la 40 mai are multe kill-uri. De cum joacă, dacă mai vine, cred că pleacă, frate, că aici gata. Cred că joacă solo versus squad. Mamă, a omorât bine acolo. Nu trebuie să-i dai viață. Ăla cred că dacă nu mă ieșe de jos, că a tras, e jos, cred. Vedem dacă vezi. Da. Cred că da acolo un push sau? Ba, nu. E 4. Băi, eu am crezut că schimbă cu AK. Thompson cu AK. Eu așa joc. Ziceți și voi în comentarii cum jucați AK. AK sau Thompson, eu joc în 4 și AK. Da, am zis că dă push. Dă push și cum Thompson. Push și... Cred că mai este unul. Mai vine unul. Și cred că e la etaj. Bine. Cred că sunt doi acolo în casă, că a pus knock și cred că 12 kill-uri deja. Cred că mai e cineva acolo, că cred că îi dă revive. Uite-l. Da, trebuie să ducă să pușească. Să ducă. Se duce push, da.
Nu cred că ba da, să duce. Da. Sunt doi în casă și unul... Da. Oh, a făcut kill cu grenada. Nu am văzut că nu am fost atent. Și a dat revive și mai este unul la parter sau aici la etaj. Parter, da, nu. Ăsta a fost care i-a dat revive și trebuie să mai fie unul aici care i-a tras. Cred că e sus. Casa cealaltă. Joacă cu... ce să... Nu prea o să vorbesc încă e prostă că vreau să fiu atent să văd, să auziți, da? Casa acolo ăla. Cred că e în casa acolo. Că de acolo cred că a tras. Ca de altul neon acum. Da, nu, trage de acolo jos. Nu la kill, mă. Nu a pus, nu. Deci să dai pe brațul, așa dai tu. Mamă, dar vrei să mai ai puțină viață, că acum văd. Nu știu ce naiba, că nu am văzut până. Cred că la o să vin să de push. Nu vine. Cred că e un squad acolo, aici. Nu, dar o să trag ăla din spate, din casa cealaltă. Cred că o să trebuie să vină push sau să vină push, că n-are că vine zona cu aia. Și da. Cum l-a văzut, bă, dar niciunul nu vedem acolo, să mor eu. Deja trebuie să iei kill. Foarte rău, ăla. Și la cred că a plecat din casa aia și s-a plecat de acolo. Nu, cred că i-a dat revive. Da, n-a plecat, trebuie să meargă să dea push. Că așa, dacă stă tot meciul așa, nu mai prinde niciun kill. Doi sunt pe deal, mă rămân. S-a dus, s-a dus fix, m-am dus la un ochi. Mama, a trebuit să ducă mai mare unul. Cred că meciul ăsta, cred că nu face alea 40 de kill-uri. Așa cred eu că, na, că nu face și cred că și așa e. Mamă, ce l-a lăsat, ești nebun. No, păi... Frate, dar trebuie să iei Thompson, frate, că ăla trage ca lumea, dar la apropiere, dar și la depărtare mai greu. Uite, mai e unul. Și mie se întâmplă așa când vreau să-mi trag și nu am timp să-mi dau revive, știi că poate vine el, moare. Aici sunt 3 squaduri, 4, Kill-ul ăsta e furat, furat. Unul jos. Cum stă șobolanul?
Nu l-a prins, bă. Wow, ce trage, frate. Am uitat. Foaie. Nu înțeleg ce vorbește, că nu înțeleg limba lui. E engleză și nu prea eu știu engleză, dar da. E n-am ce să fac. Băi, bun campul care îmi face, dar... Bă, băieți, mai este una acolo. Camera aia, că nu l-a omorât în camera. Și se duce puși. S-a dus... Sau? L-a omorât? Nu. Mamă, ce le-au lăsat. Și nebun ce rău. Nu, trebuie să dai viață, e bine, că îl s-a rău de tot. Hai că ți-a așa, trebuie să o iei. Da. L-auzim, mă, acolo, bă, Gigi. Nu, chidul. O să ia capul, dar să vedem cum joacă acum. Bă, până acum joacă decent. Nu pot să zic că... Așa joc și eu, nu pot să zic că joc și eu așa. Mai ori mai lăbuț. Da, depinde și de telefonul vostru și depinde... Mam, sunt doi. Unul mort. Am lăsat lău. Așa. Mai vin doi. Da, joc unul versus squad. Ăla cred că apucă este de revive-ul celălalt. I-a dat acolo mai. Cum l-a prins? Mai este unul la etaj. Nu? Cred că da, că... A pus trenul. Da, mă, nu mai sunt. Merg cum mai sunt, da. Deci a trebuit să pleci cu foarte multe cheluri. Nu, trebuie să are. Nu știu chelul ăsta. Cred că e calitatea prea prostă de la telefonul meu, că eu mă filmez pe telefon, nu pe calculator. Trebuie să-mi iau un calculator să jucăm în toate. Și la omorât, nu cred. De aici a plecat cu 14 kg. Cred că mai sunt. Da, sunt da, mă. Super mai bine. S-a terminat clipul. N-a făcut 40 de kg. Păcat că aici arăta 40 de kg. Bă, băieți, dacă v-a plăcut,
dați pe butonul de like și abonați-vă până nu am reușit să facă 40 de kill-uri. Pentru asta n-am făcut, mai ne uităm la un kill, pun pauză să-mi găsesc. Gata, băieți, am găsit un clip care a făcut 20 de kill-uri, nu prea lung și asta de lung. Am văzut loc, deja începe, ca lumea. 20 de kill-uri, a zis că acum am apărut. Mamă, vedeți că joc mai bine. Dăm mai sunetul ăsta mai ușor așa, prea tare. Joacă de pe iPhone. Un versus squad. Am distrus rău de tot, ca idee. Și vreau să pun o pauză. Abonați-vă la băiatul ăsta, bă. Pentru mine, băi, tare ce face. M-am uitat foarte multe clipuri, dar n-am filmat, că am zis de ce să filmez și acum am zis hai să filmez și pe băiatul ăsta dacă e asta. Și am văzut că clipul a fost prea scurt, și am zis hai să vedem băiatul ăsta. Dați un buton de like și abonați-vă la băiatul ăsta, e bombă, face clipuri cu PUBG foarte tari. Și na, să dăm drumul iar. Mamă, acolo perfect. Ești român? N-aud. Nu știu dacă a băgat ăștia la PUBG să vorbească cu playerii. Celor dacă să nu știu. Scrieți voi în comentarii. Eu acum m-am apucat de PUBG. Nu joc de mult. De ieri. Vreau să pun o pauză. Bă, băieți, am dat azi un meci și, bă, frate, dau acolo meci, bă, dau de 2. 1 versus 2, știi? Bă, frate, poate au bună, așa până mă uit eu la chestii pe el. Hai cu 200 de like de acolo. Level 37. 37, așa. Și Battle Royale de PUBG. Și apoi am dat invite, era român, am întrebat, V1? Eu aveam room, aveam numai un room, că curtul aveam făcut și am băgat o leacă de bani în joc, dar nu prea mulți, băgat cam 50 lei așa, mi-am luat room-ul și nu aveam niciun înainte și ce să zic. S-a cu băiatul și a zis, nu jucăm, joacă cu ei, eu joc fără. Și păcat că nu a filmat, că sărăcia asta de telefon, nu a filmat. Și chiar l-am bătut, l-am bătut, nu știu, chiar nu mai știu ce să zic și nu știu. Vă pup, băi, și vă iubesc. Da, revenim pe publicitate. Băieți, mi-a venit.
Sunt nu kill-uri. Pe iPhone joacă foarte bine. Are 4 și Sky S, dacă nu știu. Mi somn că trebuie să merg la școală și nu mă duc să răcești și am zis că dacă stau degeaba, hai să filmăm. Și trebuie să apară într-un clip. Cred că undeva pe aici să apară că l-a omorât pe Robbie. Un prieten de-al meu foarte bun și a jucat și a filmat și el. Are și el un canal YouTube, cred că ăla să descrie dacă nu uit. El la să reacționez că am zis că pe altă dată că el joacă, băi, de 5 l-a omorât. Cred că l-a mutat, nu știu, dar a zis că l-a omorât el și așa de mine. Undeva l-a omorât băiatul, da? Nu știu, dar foarte, ce mi-a zis Robbie, băi, joacă foarte bine și, da. Și nu urmărește și dacă vede clipul ăsta, dacă ai omorât pe Robbie, vrea de revanș, a zis. Alo, România, ce faceți? M-am întors. M-am întors cu cele mai tari solo squad-uri, ca de avem 24 tu. Văd că joacă sniper. Nu știu pe băiatul ăsta, dar mi-a zis, na, mai e. Dă grenada acolo și îmi pune în ochi. Nu. Dă o smoke și cred că se duce push, nu? Sau nu? 16... Mama, acum văd că 16 kg sunt. Bun. Am fost mai bine să nu tragă cu arma, că poate aud pe ăștia. Da, na. Că sunt buni pe cap. Ia 18 kg. Mai sunt, fără cu asta, mai sunt 9 oameni. Hello. Foarte bine acolo. Cu sniperul i-a dat-o. Știu că a trecut de el, de când l-a omorât Robbie, a zis că pe la final, mai zis până la final. La 100 cred că moare. Mai are un kill. Așa de prost, dar nu știu de ce. Eu cu AVP pe o paletă. Clipul e de 10 luni. N-am.
celălalt a fost de 10 luni clipul celălalt. 40 de kill-uri. Și ăsta nu știu cât are, cred că are o lună sau nu știu cât are. Mă, foarte dezviați, mă. Deci, mai are, mai este un scoad, atâta fără el. Și gust grozav și Da, zăzafă? publicitatea, hai că pun pauză, Urmează băieți. gustul și încearcă pe... A revenit. Păi ăștia publicitate și nu place. Deja am obosit, frate. M-am plictisit. Că nu pot să joc eu, că nu am cum, că sta cineva pe contul meu, că i-am dat la cineva contul meu și trebuie să stau acum, dacă să fac. Vreau să fac că sunt Let's go, bro. băi, cu 250 de like-uri acolo. Eu sunt broscoaie și pe mine mă omoară boții, dar nu să cred că sunt boți, că erau pleieri și români erau. Și na, eram și singur, solo versus scoadă. Ba, mai sunt scoadă. Cred că face 24 kill-uri. Ba, nu. Cred că nu-i scoadă, nu sunt în scoadă băieții. Mai are nevoie la un kill atâta. Și mai este din clip. Bă, dar cum l-a arătat fută-i ce pe a lui? Mine vezi pe mine care nu joc, știi? Știi cum înseamnă să joci cu AVP-ul, dar să fie bun. Mulțumesc de subscribe, băi, vă iubesc. Mai vine cu un paghi. Marked a location. Marked a location. Marked a location. Un knock? Da, ăștia sunt squad. Mamă, ce l-a spart. Și prost, l-a spart ca lumea. Dacă acum se duce Iraș pe ei. Ce puș. L-a omorât. Mai este unul. Așa. 20 kill-uri. Și l-am acolo să dea o... Băi, gata, s-a terminat. Bă, băieți, dacă v-a plăcut, dați pe butonul de like și subscribe. Băi, eu sper că v-a plăcut episodul ăsta. Bă, băieți, cam atâta cu clipul ăsta. Dacă mai vreți clipuri, îmi scrieți în comentarii. Deja am filmat 30 de minute. Eu am fost Răzvan, ne vedem data viitoare cu un nou clip și îmi scrieți în comentarii dacă mai vreți clipuri de astea, că eu mai găsesc.